Ce ziceți de priveliștea asta? Salutare din Dolomiți! Am ajuns în sfârșit, dacă ați văzut episodul anterior. Am făcut un popas așa în Alpii Iulieni. În drumul nostru spre Dolomiți. V-am arătat imagini și din Slovenia, v-am arătat un frumos traseu de Via Ferrata și cel mai tare refugiu la care am stat noi. Și cu cel mai creepy WC-ul la 2550 de metri. Da, și astăzi în sfârșit am ajuns în Dolomiți. Dacă vedeți ce avem noi în spate acolo, este unul dintre munții noștri preferați de aici care, din Dolomiți. Pe care îl avem și în ramă în camera noastră. Acasă și care în 2016 când am venit eu prima dată în Dolomiți, el a venit mai de mult timp. Ăsta mi-a atras atenția cel mai tare, deci era preferatul meu. Este un munte dificil, este un munte tehnic. Visăm să facem și noi traseu, dar deocamdată anul ăsta cred că o să zicem pas. E foarte expus și nu ai e Via Ferrata. E foarte expus, nu e Via Ferrata și n-ai niciun loc de retragere sus, trebuie să scari cortul cu tine. Și atunci dacă vrei să faci o singură zi, e foarte lung și foarte greu. Cumva ne mai antrenăm și fizic și psihic, oricum avem multe chestii pe listă de făcut aici în Dolomiți. Măcar să le facem pe astea în tura asta, adică... De la an la an ne rămân restante locuri, tot timpul ne dorim să facem și mai mult, dar le lăsăm pentru anul viitor, pentru anul viitor. Apropo, dacă sunteți noi pe canal și n-ați văzut filmulețele noastre vechi din Dolomiți, avem câteva, vă recomandăm să le vedeți, avem și de acum 2 ani, că anul trecut n-am putut să ajungem. Și avem câteva și povestite din perioada aia 2016-2017. Sunt acolo pe canal, trasee de Via Ferrata, trasee de drumeție. Bine, noi aveam o regulă fiecare an în toamnă, în perioada asta, eram în Dolomiți. 2 ani am zis pas. A lipsit și ne pare rău și acum când am fost anul trecut în toamnă. Trebuia să facem un efort și aia era. Și că veni vorba de pelmul ăsta, muntele din spatele nostru, cel mai frumos l-am admirat de pe primul traseu din 2016, de pe muntele Antelao. Deci de acolo se deschide o priveliște superbă. În fine, vedeți imaginea acolo pe canal. Deci Civeta, Antelao și Pelmo sunt icoane sau icons ale... Pentru noi, pentru cei ale Dolomiților. Sunt, am văzut că au devenit virale alte locuri, de exemplu, nu știu, Cadinii din Surina. Dacă scrii Dolomiți acum pe internet, priveliștea aia îți apare. Și noi când am fost în 2017, am făcut două poze și am plecat, că nu aveam dronă. Eu ne-am bucurat, dar nu l-am filmat cine știe cum. În fine, astăzi vrem să facem un traseu de drumeție ușurel și ca durată și ca dificultate și ca intensitate, pentru că vrem să ne revenim după traseul de ieri și de-al alteri, de Via Ferrata, cu care coborâre. Da, 4 ore, 5 ore dus, 5 ore dus, 4 ore întors. Da, și astăzi o să facem așa, o oră jumate, două de urcare și coborârea cam o oră. Drumeție ușoară, nimic tehnic, o plimbare ca să ajungem la un viewpoint foarte frumos, asupra, un punct panoramic asupra muntelui, asupra muntelui, că tot îl iubim noi atât de mult. Trebuie să știți că e foarte important, mai ales în stilul nostru de călătorie. Mai facem și un sport extrem, mai urcăm și pe munți, mai facem Via Ferrata, plus cu motocicleta, nu mai zic când plecăm. Asigurarea de călătorie. Ne-ați întrebat de-a lungul timpului dacă ne facem, de unde ne facem și da, n-am menționat niciodată chestia asta. Avem asigurare de călătorie de la Ritter, ritter.ro, o să vă lăsăm linkul mai jos. Au ei acolo un comparator în timp real, adică tu îți bagi datele personale și o să-ți apară câteva oferte. Tu îți alegi din comparatorul la acela de prețuri. Ce, la mai multe companii. Da, ce asigurare îți dorești tu, ce ți se potrivește ție mai mult. Poți să-ți faci și asistență rutieră.
Noi nu ne-am încadrat acum. Da, eram deja plecați din țară, ne-am gândit prea târziu, că a fost foarte spontană plecarea noastră. Știți, contează, trebuie să ți-o faci în timpul în care ești în țară, nu după. Da, nu când nu ai ieșit deja. Dacă ți se întâmplă ceva într-o țară străină, să ai un backup, să ai o variantă de rezervă. Îți luxezi glezna, cal strâmb. Poți din sutele de mii asta de pași pe care le faci. Asta dintre cele mai mici chestii glezna, care se pot întâmpla. Îți luxezi glezna la 2500 metri, ce faci? Trebuie să vină elicopterul să-ți ia, nu știu. V-am băgat în povestea noastră. Sperăm. Și hai să pornim la drum. O să vă lăsăm și link-ul cu locația asta de picnic, dacă veniți în Dolomiți cu mașina sau cu campingarul sau cu motocicletă, cu ce vreți voi. Puteți să faceți un popas aici, puteți să faceți și grătar, văd. Da, două chiar. Da, e foarte frumos, priveliștea e superbă. Am luat prânzul aici. Am făcut niște paste. Cu pesto. Pesto taso italian. Nu v-am mai arătat, pentru că paste, tot timpul paste. Dar nu sunt tot timpul la fel, să știți, gustul e diferit de fiecare dată, că nu le facem la fel. Și na, ăsta e gustul călătoriilor noastre și gustul Italiei, nu? Da, suntem da, în Italia, da. Paste, pizza. Și hai să mergem să ne bucurăm de ziua de azi, că e soare frumos și avem muntele ăsta superb în spate. Haide! Am ajuns la începutul traseului și în prima parte o să mergem spre Rifugio Città di Fiume. Spre acest refugiu, apoi mai continuăm ceva. O să vă arătăm pe traseu, o să mai discutăm. Avem stâncăraia aici, în dreapta noastră. Ne-am lăsat mașina undeva la umbră, în partea aia, că parcarea din zona asta e ocupată complet. O simplă plimbare prin pădure, după cum vedeți, traseul e făcut și de familii cu copii, de oameni în vârstă. Deci e foarte accesibil pentru toată lumea. Să-l puneți pe listă. Uitați-vă ce avem în spate. Asta e peisajul, domnilor și domnilor. Mi-e bine să merg cu spatele. Asta nu, că admirăm și la întoarcere, că e același drum. Dacă în spatele nostru lăsăm muntele Pelmo, ei bine, în față ne-a răsărit Marmolada, cel mai înalt vârf din Italia, din Dolomiți, și grupul Sela acolo cu vârful Pisboe. Bine, și mulți alții munți de jur împrejur. Hai să mai mergem, că mai avem puțin până la refugiu și apoi cam 40 de minute până la destinația finală. Am ajuns la refugiul Città di Fiume și o să urcăm pe potecă undeva acolo sus. Avem pe Pelmeto și pe Pelmo în față. Vedeți steagul ăsta? Și îl mai vedeți și pe ăsta? Vi se pare cunoscut, da? Uitați-l și acolo. Nu este steagul României acolo sus. Așa arată steagul regiunii Fiume. Noi am văzut prima dată doar culorile, că nu bătea vântul, și am văzut roșu, galben și albastru și ne gândeam, bă, cineva a pus steagul românesc aici, în vârf de munte, în Italia. M-am dus eu și am întrebat, frate, sunteți români aici? Și a zis, scuză, ce români? Domne, e steagul României. Nu, domne, făcea, nu e steagul fostei regiuni, Fiume, care se aseamănă izbitor de mult cu steagul României. Adică e același, doar că are, când bate vântul, se vede că are o emblemă pe el. Eu am crezut că prezentam și noi niște români de succes aici, cu cabana asta, refugiul ăsta, dar nu, se pare că nu, sunt italieni. Uitați, aici suntem noi, iar ăsta este Pelmo, 3168 de metri. Iar noi mergem acum la col de la Puina, la 2254 de metri. Thank you.
acela principal, s-a făcut o potecă spre dreapta, am intrat pe ea, urcăm pieptiș prin iarbă și e foarte drăguț că am lăsat aglomerația pe partea cealaltă și pe dreapta avem Pelmo și pe stânga au răsărit 5 etori, cele 5 turnuri și se vede în sfârșit și col de la Puina, unde trebuie să ajungem noi, creasta aceea ierboasă de acolo. Chiar dacă e un traseu simplu, e așa ideal. Chiar ne bucurăm de natura înconjurătoare. E liniștitor, e relaxant. Nu e stâncă raie, nu e Via Ferrata, nu sunt emoții puternice. Pur și simplu relaxare. Iar pe unde am luat-o noi pe aici, pe potecă, nu mai e nimeni. Adică chiar n-a mai venit nimeni. E ascunsă cumva poteca. Cea principală o colește destul de tare. Și pe acolo mai erau câteva grupuri, dar aici e liniște totală. Ce se vede în partea asta, Antelao, pe care am urcat în 2016, bine, n-am reușit să urcăm pe vârf. Grupa Sorapis, Cristalo, în fața avem Civeta, se vede și Marmolada. Epuizantă ultima parte, e un urcuș foarte abrupt, dar când ajunge aici în vârf... pe vârf, col de la Puina. Vă recomandăm să veniți ca noi după amiază spre apus, pentru că în acest moment al zilei este luminată toată partea asta pe care o avem noi în față. Într-adevăr, acolo e în umbră totul, dar miezul e în soare. Dimineața e posibil să nu aveți priveliștea asta. De priveliștea asta. Vă place sau nu vă place aici? Eu zic că rivalizează cu Cadini din Misurina, ăla faimosul de pe net. Aproape apus de soare, peisaj superb, munții ăștia spectaculoși. Uite că o drumeție micuță, ușurică relativ, deși ultima parte... Deși am băgat 3 ore, ce să mai ușurică? Cu pauze, cu vorbit, ne-am întâlnit cu niște norvegieni, noi am stat la taclale. Deci e o oră jumate dacă îi dai fără oprire. O drumeție destul de simplă te duce la un peisaj de te lasă mască, cu un view asupra marilor munți din Dolomiți.
Și am ajuns din nou la refugiu, întâmpinați de un apus superb, de fapt acompaniați, că de când coborâm tot e lumina asta frumoasă. Cu riscul de a mă repeta, vă mai recomand încă o dată, dacă vreți să faceți traseul ăsta, să-l faceți după amiaza spre apus, pentru că lumina este excelentă și nu sunt oameni. Ați văzut că noi am fost singuri acolo pe vârf, deși este sâmbătă azi și peste tot erau foarte mulți oameni. Bineînțeles că mulți s-au oprit aici la refugiu să mănânce. Ne luăm la revedere de la Pelmo, dar cu gândul că o să urcăm cândva acolo sus, în vârful lui. Și o să punem cortul. Și o să punem cortul, poate chiar curând, de ce nu? Marmolada mănâncă apusul, lânghite. Într-un peisaj frumos. Bine, acum e întuneric, dar noi am prins puțin mai pe lumină, așa, și am făcut niște poze. O să vă inserăm și niște poze. O să mergem să căutăm un loc de campare. Aici nu avem voie să campăm. Dar între timp am vrut să profităm de peisajul ăsta frumos și să ne facem o salată super consistentă. Am fiert ouă, am pus ton, porumb, roșii, cașcaval. Băgăm mâncare consistentă după traseul de azi. Merităm, merităm. Da. Bun. Mâncăm, căutăm un loc de dormit și ne vedem în vlogul următor. Cu noi aventuri. Noapte bună. Noapte bună.